Ei, Ce vrei? mai prinde și noi ceva, că stăm de 2 ore. Da, că mișcă. Da, mă, dă-te încolo de aici, dacă nici acum nu-l prind. E ciortat să nebunesc dacă nu e ciortat. Da, mă, nea, dă-te dracu de aici, că s-a întras clasa să nebunesc. Ia-te aici. Ce ai scos, mă, iarbă? Ce iarbă, mă, e ciortat să nebunesc? Băi, dă-mă, dracu, Dacilea, nu se poate așa ceva. Ce-ai prins, mă? A luat racul Raculus. Băi, dă-mă, dracu, Dacilea. Dar pește prindem și noi? Oh. Ia bagă creștere în limba să vedem. Ce-ai pățit, mă? Păi nu vezi, mă, ce-a pățit futut ochii curs și ție și lui. Trage-mă, dă-te, dracu, ajută-mă, mă, ia, apucă de creșterea alea. Nu vreau. Apucă-mă! Nu. Apucă-mă, fițar, ochii ai, dracu, gata, mă. Aoleu, ce-a pățit.